venit pe canalul Tarot Lovers să vedem ce avem pentru ascendent, lună, soare în Gemeni. Nu uitați să vă abonați cei care rezonați. Ce avem aici pentru voi? Ce va aduce luna ianuarie și ce promite de fapt pentru viitorul apropiat? 4 de monede, stabilitate financiară. Asta este, cred că, mesajul principal. Voi doriți o stabilitate financiară. Posibil ca unii dintre voi să căutați alte surse de finanțe sau posibil deveniți mai strângători, ca să nu spunem zgârciți. Dar 4 de monede îți spune că trebuie să pui deoparte niște bănuți pentru viitor. Să vedem prima săptămână ca energie. Voi lăsa pur și simplu cartea în felul în care se vede ca energie generală. 6 de bâte. Foarte frumoasă energia. Aici aveți o victorie la locul de muncă sau în ceea ce vă propuneți, poate o afacere, ceva de genul acesta. Turnul este guvernat de Marte. Și aici este o victorie, deci o imagine a focului pozitivă, dar aici este legat de ceva la care poate va cade, se va schimba. Planul tău va avea succes, dar trebuie să faci curățenie în viața ta cu acest turn. Poate modul în care vorbești sau poate că, într-adevăr, ceva la care nu-ți mai folosește și nu ar trebui să duci pe umerii tăi. Împărăteasa poate fi o mașină sau abundență, o schimbare imediată în viața ta. Pentru unii poate fi un nou început legat de un job, pentru că aveți turnul în față. Vom vedea în momentul în care vom clarifica. Și echilibru. Cartea Săgetătorului. Jupiter te ajută să te extinzi, să vedem în ce fel. Și pentru mulți dintre voi poate fi Arhanghelul Mihail. Ce avem la bază? La bază avem 3 de bâte. Deci cu siguranță îți trebuie un plan de acțiune dacă vrei într-adevăr să ai succes cu 6-le acesta de bâte. Regele de săbii, tu, magicianul, poți transforma orice, marea preoteasă, un nou job. Deci pentru unii dintre voi vă gândiți la ceva nou. Fie este o afacere nouă, fie doriți să vă schimbați locul de muncă. Aici vă spune marea preoteasă, dacă vrei într-adevăr să reușești în ceva sau poate ai un plan pe care vrei să-l pui în acțiune la locul de muncă, ești respectat, respectată, acest rege de săbii, va trebui să o ții în secret dacă vrei ca roadele acestea să vină la tine. Iar aici mai poate fi și o călătorie. Ești regele de săbii. Să vedem ce avem aici pentru voi, ce idei extraordinare aveți. Vom clarifica cărțile, să vedem ce avem aici pentru voi. Mai întâi de toate, 6 de bâte. Wow! 7 de spade. Vedeți voi, e normal ca uneori la locul de muncă să fie oameni care vă șantajează sau oameni care pur și simplu nu vor ca tu să excelezi. Invidia, gelozia. Cu alte cuvinte, eu v-aș spune să nu aveți încredere nici de cum în colegii voștri. Chiar dacă voi aveți ceva de făcut aici, programat sau ar trebui să discutați cu ei, nu o faceți.
Dacă ești puțin stresat că ai de-a face cu un proiect luna aceasta, începe proiectul după jumătatea lunii și fii foarte atent pentru că 7 ăsta de spade, colegii, te trădează. Și mare atenție să nu dezvălui, vedeți voi aici aveați Marea Preotasă. Marea Preotasă vă spune să nu dezvăluiți probleme personale sau chiar oficiale. Deci, mare atenție. Turnul. Cavalerul de săbii care voi sunteți. Mare atenție să nu fiți foarte tăioși la vorbe. Da? Pentru că aici sunt dezacorduri atât între parteneri de afaceri cât și parteneri ca familie. Deci, mare atenție. Nu are dreptate niciunul, nici celălalt. Turnul este venit aici pentru a avea probleme. Vrei o viață armonioasă? Fie este un parteneriat la locul de muncă, fie este acasă, este bine să te gândești că acel detaliu nu-ți va folosi cu absolut nimic mai târziu și o ceartă nu-ți va folosi cu absolut nimic mai târziu decât un stres, o durere de cap, o schimbare care nu vă doriți. Întotdeauna vor exista dezacorduri, întotdeauna, în orice. Decât să ai o atmosferă tensionată acasă, mai bine nu dai importanță. Și încă ceva, nu discutați nimic ce este de la locul de muncă sau ceva care, poate vă aduceți aminte. Ia uitați, ceva din trecut. Uitați-vă, judecata. Turnul judecata. Vedeți că aici aveți de-a face poate chiar și cu ceva legal în privința unei proprietăți. Parcă acum s-ar deschide această energie, dar este după jumătatea lunii, pentru că ar fi a doua săptămână aici. În plus, judecata, posibil să se întoarcă cineva în viața voastră, care de fapt nu este tocmai ceea ce vă doriți. Echilibru, 4 de bâte, un succes extraordinar. Cei care aveți o afacere în exterior sau poate aveți ceva online, să știți că se va extinde extraordinar de bine. Va lua o amploare extraordinară. Dar, bineînțeles, trebuie să muncești foarte mult. Uneori aici simt că, mai ales cu judecata și 4 de monede, e o oboseală, un stres mental, poate din cauza dezacordurilor, poate din cauza unor probleme minore, poate de la orice, da? Și asta înseamnă că vă distrage atenția. Și în momentul în care vă distrage atenția, aici aveți problemele respective. Încep de aici și merg mai departe. Pentru că rămâi afectat. În plus, cartea lui Jupiter, atunci când nu ai pe nimeni cu cine să vorbești și nu ai un prieten bun, găsești mâncarea cel mai bun prieten. Pentru că acolo aveți un suport emoțional. Vă susține. Vă susține să mâncați dulciuri, vă susține să mâncați mâncăruri bogate în grăsimi, dar grăsimi naturale. Vorbim de unt, de o telemea, deci tot ce ține, Jupiter ține de o grăsime naturală. Este bună în esență
dar prea mult strică. Deci, vedeți ce aveți aici, de fapt, ce ar putea să vă dea ceva care, într-adevăr, să vă simțiți bine. 10 de cupe. Am vrut să clarific cu a doua carte pe turn și mi-a venit 10 de cupe. Știți care este, de fapt, rezolvarea? Deci, asta am pus întrebarea în gând. Care este rezolvarea acestui turn? O abordare lenișă, letargică. Deci, încercați să vă destindeți, încercați să fiți aproape de cei pe care îi iubiți. Pentru că e singurul lucru care vă rămâne. Acele amintiri frumoase. Iar aici, cu patrul acesta de bâte, poate fi chiar și o excursie. Cu siguranță este o excursie. Aveți de 2 ori 3 de bâte. 7 de spade și 6 de bâte. Un nou început. Oh! Vedeți, voi știți foarte multe secrete de la locul de muncă. Nimeni nu vă poate da afară de acolo pentru că toată lumea are nevoie de voi. Dar în același timp, colegii din invidie încearcă să vă împingă într-un fel sau altul pentru a renunța voi singuri și a pleca de la acel loc de muncă, chiar dacă acel loc de muncă este unul foarte bun pentru voi. Eu zic că nu vor reuși. Ce se va întâmpla? Pentru că voi deja vă gândiți aici, poate că e cazul să mergem să ne schimbăm locul de muncă. Poate pentru unii dintre voi este, dar 7 ăsta de spade, ca să puteți voi să le rezolvați, ce-ar fi să folosiți voi remedii în care să vă mențineți la locul de muncă? Și am pe Astrovedic pentru toate joburile respective să puneți emblema companiei pe nord-vest. Este și pe site-ul meu, deci sunt o multitudine de remedii care lucrează și am mesaje extraordinar de frumoase de la oameni care au avut mari probleme la locul de muncă și în momentul în care au activat a fost extraordinar pentru că le mai trebuia doar un coș cu floricele, să se uite la ce se întâmplă în momentul în care colegii au încercat să-i sape o groapă cât de mare, care eu specific o spun că cel puțin să o sape mai mare să facem o piscină. Râdeți. Cred că acum vă aduceți aminte de toate etalările vechi. Îmi revin, am fost puțin răcită, puțin mai mult și încerc să-mi revin. Dar acel remediu cu emblema pe nord-vest, acolo unde trebuie să vă păstrați joburile, va aduce susținere. Și cu siguranță se schimbă de fapt și colegii o să vă ajute, dar nu încercați sub nicio formă să destăinuiți ceva din viața personală sau chiar și profesională, o planificare, ceva care aveți de făcut. Nu. Așteptați, calmați-vă, după jumătatea lunii începeți să faceți voi ce trebuie să faceți, pentru că ești geamăn, omule. Și în momentul în care la tine mintea efectiv zboară, exact completează tot ceea ce trebuie să facă, dacă ai să stai să explici cuiva, poți tu să stai pentru ceva minim, jumătate de oră, o oră, 2 ore, ca a doua zi îi vei lua-o de la început. Așa că bagă-ți mințile în cap, fă-ți treaba cum trebuie, fă-ți un plan de acțiune, pentru că vei reuși. Este imposibil să nu reușești. Ești geamăn. Deci, puneți capul la contribuție, lenevește cât
câteodată și tu, pentru că nu le nevești aici, ești bolnavă de curățenie, de să fie perfecțiune, ai trecut-o și pe fecioară, și încearcă să te aduni. Pentru că asta îți spune aici. Fă o excursie, distrează-te puțin. Dacă eventual cumperi o mașină, judecata îți spune că fii atentă să nu aibă niște probleme, cumpăr-o pe la sfârșitul lunii ianuarie, sau îți spune din start patrul ăsta de monede. Strânge bănuți, cumpără tu ceva. Eu personal v-aș spune cu ce aveți în etalarea respectivă să nu cumpărați ceva prin datorie, dar nici să nu dați bani prin datorie dacă vine cineva să ia de la voi, pentru că judecata vă spune că se întoarce ceva înapoi, că cineva încearcă și oricând voi dați niște bănuții aia nu mai vin, nu mai au spor. Deci încercați să faceți ceva pentru voi. Nu este ceva legat de un egoism sau dacă tu poți să strângi bani, înseamnă că pot și ceilalți să strângă. Și avem aici și regele de monede. Regele de monede îți spune că poți să faci ceva la care te-ai gândit de mult. Adică poți să fii pe mai multe fronturi. Chiar dacă ai un loc de muncă, poți să mai faci un part-time în ceva, poate chiar online sau genul acesta de energie. Cei care vor să știe în dragoste. Decepție. Aici este căderea măștilor, cum s-ar zice. Aici nu este numai un dezacord. Pentru cei care nu sunteți într-o relație în special, posibil să vedeți care este realitatea, pentru că poate înainte, știți cum se spune, dragostea te orbește. Iar aici vedeți niște adevăruri. Nu trebuie neapărat să fie că unul din voi își înșeală partenerul. Nu, n-are nicio legătură cu asta. Aici este ceva la care trebuie să îți dai tu seama dacă într-adevăr se merită să mergi cu persoana respectivă înainte, da sau nu. Cei care sunteți căsătoriți, e posibil să fie niște dezacorduri din ceva din trecut și v-am mai spus încă o dată, încercați să nu aduceți ceva din trecut pentru că nu își are sens. Mergem înainte, trăim minutele care vin, nu trăim în trecut. Iar aici avem căsătorie. Poate că te reîntâlnești cu o veche cunoștință, prieten, prietenă, care ai dorit să te căsătorești. Dar acum îți dai seama că îți place viața pe care o ai acum. Iar cei căsătoriți aveți încredere în voi pentru că nu există nicio problemă din trecut. Absolut nimic. Este pur și simplu o mentalitate, este ceva la care trebuie să accepti și să mergi înainte, pentru că oricare ar fi acolo, nu este o bătaie de cap. Și nu își are rostul să-ți bați capul și mintea cu ceva care a fost cândva în trecut și deja a trecut și poate că așa trebuia să se întâmple pentru că altfel nu te întâlneai tu cu persoana cu care ești astăzi. Ce vrea să ne spună sfatul acestei luni? Pentru Gemeni s-au întors cărțile. Ce s-a întors? 6 de toamnă. E un fel de 6 de monede. Mie îmi place la nebunie, mai ales când îl văd așa verde. Pentru că aici sunt lucrurile bune care se reîntorc la tine, se reîntorc.
se reîntorc abundența și tot binele pe care l-ai făcut, universul acum ți-l întoarce. Iar aici îți spune să strălucești exact ca o împărăteasă. Deci este ceva la care poate nu te aștepți, o primă financiară, iar dacă eventual aici îți spune că vrei să faci o datorie la bancă, trebuie să știi că datoria respectivă ar trebui să fie pe un termen lung, pentru că aici ți se dă o lecție, se repetă ceva. Iar aici, împărăteasa, dacă este vorba de o mașină, să cumperi o mașină, aici îți spune din start că trebuie să cumperi ceva nou, care să fie respectat, frumos. Asta vrea să zică. Deci, și să nu mergeți pe o problemă care a fost cândva în trecut și veți spune că poate se întâmplă la fel. Poate că ați avut o mașină, ați vândut-o pentru că turnul poate fi un mic accident, ceva de genul acesta și acum din nou mergi să cumperi ceva care are o valoare de 4 de monede, adică o zgârcenie sau ceva care este vechi sau ceva care nu este tocmai ceea ce îți trebuie. Nu. Aici îți spune că în momentul în care cumperi ceva care iubești, îți place și îți place să fii în mașina respectivă, atunci totul revine. Pentru că este o lecție în același timp în care se închide, dacă este pentru așa ceva. Pentru că unii dintre voi posibil să nu rezonați. Pentru a vă reaminti toate remediile și pentru a vă da remedii 2026, vă invit pe primul grup de Telegram privat, unde veți avea o multitudine de lucruri care vă vor folosi enorm. După 15 ianuarie se va intra numai cu abonament. Deci cei care sunteți interesați, aveți pe site la produse informațiile respective, costul, tot ce este, dar în funcție de informațiile pe care le aveți, va fi ceva extraordinar de frumos. Nu este valoarea respectivă, cât este valoarea informațiilor pe care le veți avea în orice domeniu. Cu acestea fiind, eu vă spun o lună frumoasă, numai bine, la revedere și dacă nu v-ați abonat pe canal, vă îndemn să vă abonați pentru că îmi ajutați canalul enorm de mult. Numai bine, la revedere!